Ce? Ne făceam acolo. Și care faza? Ăsta nu ne aude deloc. E pe Google. Vine dracu să face print screen. Nu Google, știi să vine să facă facă print print screen, screen. nu știi să facă print Da. screen. Instalează slideshow, așa de ce la aplicată și poate să faci un pic. Da, și apăr, hai. Uitați-vă pe aici. Bă, da, asta e prost, că nu se uită pe Discord. Uite-te pe Insta, bă, băi. Tu morții, mă, de ghebaba și care te-a inventat pe tine. Hai mă, futu-s morții, mă, de arabic. Ăsta e la liceu de pop și îmi jură. Da, știu. E bine, îs mulți care sunt așa, mă, omul, nu e singur. Ei, instalează, te băga mai la mea. La ce judei mai bun? Judei la ortodox și fumează. Hai, fă, futu-s morții. Bea gură de apă să se hidrateze. Ăsta nu se uită pe Discord. Nu, așa cum fac print screen. Care print screen? Aproape-te mai tare, mai Pe tare. dracu. Bă, print screen, mă. Vezi că l-ai acolo pe tastatură, bă, Stai mă, că ăsta nu ne aude deloc. Certo, e certo, futu-s în certo. Mere la masa în piză, mere. Care brichetă, mă, Certo, răi. Marti. Ce faci cu aia? No, cum mere futu-s morții, mă, de insert. Facem o rupe. Mamă. No, mere la masa în piză, bă. Puta-te, mă, ta să te fută. Nu e normal asta, bă. Dacă nu a fost Ia că a ieșit. Nu.